Salut și bine te-am găsit la un nou review și unboxing de pe acest canal. De această dată vom vorbi despre o lampă multifuncțională cu lumini roșu-albastru dedicate forțelor de ordine și nu numai. Lampa se numește UT22 și este produsă de cei de la Nextorch. Costă în jur de $40 și o să vedem că este destul de folositoare, mai ales în condiții precare sau noaptea. Bun, hai să vedem exact ce avem și cum arată această lampă. Asta este cutia. După cum spune și pe cutie, este o lampă de tip reîncărcabilă cu Type-C. Pe spate avem anumite poze cu prinderea acesteia și vedem că avem o baterie de 640 de mAh tip Li-On cu dimensiunile de 72,5 mm cu 50 și 40, iar vizibilitatea este de până la 1000 de metri în condiții foarte bune. Greutatea este de aproape 100 de grame și în funcție de modurile de lucru avem și o autonomie, mai exact în modul de lucru orizontal cu lumini roșu-albastru avem o rezistență de 20 de ore, în vertical 22 de ore, iar în lumina albă doar 25 de ore. Bun, hai să vedem în cutie ce avem. În cutie, după cum se vede, care este destul de mică, vom găsi un manual. O să vedem și lampa că pe teste arată foarte bine, mai ales noaptea. Aici avem o prindere de tip crocodil și un cablu USB Type-C la USB-A. Așa, ia să mai vedem. Ce mai avem? Avem lampa propriu-zisă și o prindere de tip Sky cu manualul care nu prea ne interesează pentru că o să vă explic eu în mare parte cam cum funcționează această lampă. Bun, hai să trecem mai departe. Prinderea tip Sky e prima la care ne vom uita. Asta e bună în general dacă vrei să o pui pe o vestă probabil sau ceva de genul. Nu știu unde exact ai putea să o prinzi, dar e bine că o ai decât să trebuiască să ți-o procuri ulterior. Bun, hai să o punem mai departe. Asta este lampa propriu-zisă. Pe spate are un magnet și o să și vedem acest lucru. Astea sunt LED-urile care bat foarte bine și sincer să vă spun, îmi place că te poate ajuta. Bun, aici avem portul de încărcare de tip USB Type-C. Merge la orice încărcător de telefon, majoritatea în ziua de azi sunt USB Type-C. Și punctul acela gri este butonul de pornire. Bun, hai să vă arăt și partea magnetică imediat. O să iau ceva de pe care sper să nu cadă, pentru că ar trebui să țină prinderea. Bun, hai să luăm spray-ul ăsta și să punem. Și după cum vedeți, fără nicio altă magie, lampa pur și simplu stă și rezistă destul de bine chiar dacă o agităm. Bun, hai să lăsăm lampa puțin deoparte și să trecem la conținutul pungii. Desigur, aici, cum am spus, avem cablul de încărcare care nu e foarte lung, cred că are undeva la 10 cm, nu știu dacă are mai mult, nu l-am folosit. Eu am cablu de încărcare de la telefon și prinderea tip crocodil, care după mine e cea mai utilă pentru că poți să o pui mai multe prize pe tricou, pe accesoriile pe care le ai în viața de zi cu zi. Cealaltă prindere cu care vine lampa, cea de pe suport să zic așa, este destinată căștilor, dar noi nu avem așa ceva, deci nu am cum să vă demonstrez prinderea asta. Hai să punem crocodilul și apoi să montăm și lampa. După cum vedeți, arată cum să blochezi și să deblochezi prinderea. Partea de jos e deblocată, în partea de sus e blocată. Și vom face asta prin împingere.
suportul de tip crocodil se rotește, deci asta nu e o problemă, poți să pui cum vrei tu prinderea asta, doar să-ți convină ție și să-ți fie utilă atunci când o vei folosi, ca să fii vizibil, pentru că altfel nu are niciun rost. Hai să trecem la lampă, să vedem exact modurile de funcționare. Hai să apăsăm, dacă ții 3 secunde, lampa va porni în modul orizontal, după cum vedeți, și are și un senzor de gravitație. În funcție de cât de mult întorci lampa, ea va sta fie vertical, fie orizontal. De asemenea, lampa are și mod de lanternă și poate fi pusă și în standby dacă apeși de 2 ori pe aceasta. Din păcate nu am demonstrat, dar există această chestie. Dacă ții 3 secunde, lampa se va opri din modul senzorului și va trece în lampă normală. Adică pur și simplu dacă vei inclina lampa nu va mai trece din orizontal în vertical. Bun, asta este lanterna lămpii. Cam așa arată, o să vedem și în condiții de lumină proastă că își face treaba destul de bine, la o distanță acceptabilă și oarecum consider eu că lampa asta chiar își face banii. Dacă, eu știu, ai nevoie de ea, o poți procura de pe Nextorch sau alte site-uri partenere la care nu vreau să fac reclamă. Bun, hai să trecem și la testul nocturn, montăm lampa și ne vedem acolo. Și după cum se vede, suntem în condiții precare, foarte puțină lumină, de fapt nu e deloc, și cam așa arată lampa. Asta este lanterna și zic eu că se vede destul de bine, mai ales noaptea. Iar așa arată pe un fundal de ăsta de blur, cam așa se vede. Cam asta este lampa, mulțumesc de vizionare!